Fac niște setări. Bun. Salutare tuturor și bine ați venit la primul episod din Minecraft Survival Games. O, stai, trebuia să bag parola? Am uitat. O să jucăm pe Holiday Resort. Nu mai e? Atunci hai pe Salad Frost. Already started. Already started. Running. Păi e start și că nu e started. Nu e started, bă, băjatule. Ăsta. Zona 85. Tournament. Probabil nu aici trebuie să merg. Nu știu, cine știe, poate nu trebuie să merg acolo. Asta e apă. Lol, what? Ce ciudat arată apa pe Faithful din Minecraft. Headshot, nu merge. Spliff. Hai la Skywars. Și aici era ceva? The Walls, nu știu să joc The Walls. Bă. Skywars. Bun, hai să jucăm. Disconnect directly to. De ce, mă? Nu știu să fac asta. Next. Ce are, mă? Ieși, mă, acasă. Bun, Survival Games, frate, dar nu merge serverul. Chestii acolo, ca să te conectezi și chestii. Hai că-i mai pustiu acum. Running. DM. Aia, deathmatch. Join. Please log in first. Aparent am intrat într-un match. Și jocul începe într-un minut. Așa că ce facem noi în minutul ăsta? Hai să stăm de vorbă. Deci îl vedeți pe toți fraierii ăștia, eu să-mi dea mie bătaie. Pot să sar aici și să iau itemele. Le vreau. Măcar toporul. Hai, te rog. Mai sunt 30 de secunde. Ok, mate? Bun, bun, bun. N-am jucat Survival Games în viața mea. Bun. Hai mai emu. No, ciao. 4, 3, 2, 1. Tournament started. De ce nu pot să le iau? What the fuck? Hai la chesturi. Chesturi, n-am chest. Already registered. Sper să nu mă vadă nimeni. Neapărat asta, dar nimeni să nu mă vadă. Asta îmi doresc. Hai, fraiere, că te bat. Cap! Ha, bă. Vrei bătaie? No, ține. Ține, mă, că te bat, mă.
Ține-mă, hai, critical. Ține-mă. Hai. Vino, bă, fraier. Vino tu după mine, na. Hai, prăfănogule. Să te văd. Că dacă ajungi tu până la mine. Văd unul care e gol ca mine. Dar n-am niciun item, doar 2-3... Doar armură puțină. Sprint. Așa. Jos acolo? Nu cred că am voie să mă duc, nu? Sari. Vine ăla cu armură peste mine în apă, mă. A trecut un minut din joc. Vine fraierul, vine fraierul, vine fraierul. Mă duc la ăla. Sper că nu mai vine ăla. Armuratul tot vine după mine. Un jegos. Să bănuiesc că eu trebuie să supraviețuiesc așa tot meciul, nu? Ciudește tot. Păi cum așa? Bă, Concito. Am pierdut un match. Join Holiday Resort. Meciul începe într-un minut. Hai că începe. Dă-i sparge. Am spart tot. Primul. Nu sunt chesturi. Holy shit, nu e niciun chest. Ciordez din ăsta. Hai, dă-mi chestul. Dă-mi chestul meu? Eu n-am avut chest. Iară sunt gol. Te bat cu bețișorul meu. Bă, dă că te bat cu bețișorul meu. Cu super bețișorul meu. Eu mă băt șmecher rău. Cu care să-l bat pe tipul ăsta. Hai, nu mai ai unde să fugi, mă. Fraiere. Hai că cât am dat în tine, trebuia să fii mort acum 3000 de ani. Bă, cum dă ăsta în halul ăsta? Ei, am omorât. Ok. Calm. Chest. Hai pe chest. Sper să nu mi-l ciordească cineva. Înainte să-l deschid eu. Boss.
Punem pe shift și echipăm. Asta e bună, asta e bună. Asta e bună, asta e bună. Bă, ce are serverul ăsta? Uite, fii atent. Mor, fraiere. Am câștigat? N-am câștigat. Eu nu cred că am câștigat atât de repede. Dar zice acolo, mix this is winning. Chest has been refilled. Chest. 2 diamond. Hai la spawn. Și-am de aia. Stai mă să schimbăm armura. Așa. Bun. Spawn. Ce șmecherie, n-am mai jucat în viața mea în survival games. Mergem la spawn și ne facem sabie. A venit unul. Vine spre mine. Parafonog. Mai sunt 2 minute până la deathmatch. Bun. Am deja chest plate. N-avem armură perfectă, dar e foarte bună. Foarte bună. Am ce zice. Dacă stau aici, nu o să mă bat nimeni. Ok. Devenim din ce în ce mai puțin de să văd. Mai sunt. Hai.
Mamă, era să pic acolo. 1 minut până la deathmatch, doamne, oameni buni. Poate câștigăm deathmatch-ul să vezi ce râd. Că n-am luat nimic din spawn. Și norocul meu că am găsit gestul ăla și am omorât pe unul cu bățul meu magic atunci. Cam mor de foame, ar trebui să mănânc. Bun. Bagă, papă. Bagă în tine. Hai, mănâncă. Mai trebuie. Bagă și cartoful, mănâncă-l. Gata. Nu mai avem mâncare. De fapt, mai avem un stick. Da, eu vreau să-mi fac sabia mea de diamond. Cine tot dă în mine? Să vă văd cum urcați sus. Na. Oricum muriți, da. Na. O să se bată între ei. Dai. Dai că-l moare. Moare prostul. Crafting, nu e vreun crafting. Hai frate, unul singur, un crafting. Doamne. Unde-i slăbanul? Unită-l. Mori. Mixtis a câștigat! Na! Mixtis won the match. Woohoo! Am câștigat! Super! Primul meu match de Survival Games. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Nu dați like, subscribe dacă n-ați făcut încă. Și să stați atenți, să mă țineți și să dați un share dacă v-a plăcut la nebunie. Eu am fost unul din data viitoare. Ciao!